Aceștia sunt iepurii, unul dintre cele mai bune animale de ținut în casă. Dacă le puneți grâu, animalul s-ar putea urca pentru mâncare. Grâul este mâncarea preferată a oricărui iepure. Uitați-vă la acest iepure cum mănâncă. Acesta se cheamă Puffy, unul dintre cei mai pufoși iepuri. Nu știu exact ce rasă e, dar e foarte drăguț. Și uitați ce pufos e. Uite, vă sărută! Aceasta este iepuroaica noastră, Little Feather, una dintre cele mai sperioase specii Angora. Bine, e speriosă pentru că e mică. Dacă îi ridici grâul în sus, se ridică și ea după el. Ia, uitați. Hai mă, mușcă. Uite așa! Bravo! Bravo! Meriți! Acesta s-a urcat aici. N-ai voie să mănânci, e împotriva regulilor. Nu mai mânca grâul. E frumos până și eu mănânc. Deci, uitați, aceștia doi, acesta este băiat și aceasta este fată. Sperăm că ei să aibă pui când o să crească în vreo 3 ani. Nu știu, nu suntem siguri. Uite-o, acolo este biberonul de la o jucărie. Little Feather, vino înapoi aici imediat. Traduci în engleză. Da, nu. Ba da, că poate se uită și americanii. Ok, și traducerea în engleză este... Stai, Artele, să fac traducere în engleză americanilor. Hello, these are two little rabbits and I'm just talking about the American language. Look at this one again. He's going up and he's trying to eat the grains. This one, I don't know what exactly she's doing. She's so cute, right? Her name is Little Feather. This one is Puff. Pooh, shorter. Now, look at him. This is the food. Inside it is the food, of course. And it can personally put its head inside. Poate să-și bage capul înăuntru, desigur, vedeți, și zic și în română și în engleză. Ce ziceți, nu sunt tare? Scrieți și voi comentarii. He put his head. Oh, no. Hey. Micuțo. As you can see, he threw like everything on the floor. She got up. Oh, uite, și Little Feather s-a urcat. Nu e așa că e foarte drăguț? He is Puffy. I am also translating in Romanian, so don't be afraid that I'm saying anything else. Ok. Și traduc și în engleză. Acesta este iepurele, animalul unul dintre cei mai favoriți dintre toate. Amin.